Salutare tuturor, eu sunt Tuții și astăzi urmează să facem mare clip. Urmează să ne vedem cu editorul nostru pentru prima dată, cu Mișu, deoarece el deja s-a văzut cu Conacu și Goguleață la arene, la balul bobocilor. Dar vreau și eu să-l cunosc după atâta timp și mai ales vreau să-i fac o surpriză. Nu uitați să rupeți butonul ăla de like, share, subscribe, pentru că ne ajută enorm. Și noi astăzi îl vom cunoaște pe Mișu, dar până atunci haideți să vă explic ce urmează să facem. De fapt, pe lângă asta o să-l avem un invitat mai special pentru mine. Avem căști pe care eu le-am primit acum un an de zile de la Chiris, când eram în bootcamp la Conacu. Îl prezint pe Burger. Alături de acele căști minunate, Altair White-urile sunt. Eu le-am folosit aproape un an, sunt absolut minunate. Sper ca Mișu să le folosească cu plăcere. Eu le-am folosit, cum v-am zis, aproape un an. Am stat bine cu ele, rău. I-am făcut băbăieți la CS, la Fortnite, la tot ce vreți voi. Bine, și Burger. Așteptăm să vedem ce surpriză îi face lui Mișu, dacă o să rămână prost sau nu. Ce părere ai? Da, abia aștept. Abia aștepți să mănânci? Da. Haideți că ne revedem direct cu invitatul nostru. 2 hours later. Mers talent pe Mișu al nostru. Ia uite-te, fluieră, băieți. Ne prezentăm și noi la cameră. Mișu talent. Vă pup, Mișu. El editează clipul ăsta. Eu sunt. O, Burger. Bă, Mișule. Da. Știi cum ne batem noi de obicei jos de tine? Da. Bă, unde trebuie să stai el? Lasă să stai acolo, că e prost. Trebuia să stai în locul lui Burger, dar aia e. Deci, știi cum ne batem noi joc de tine de obicei? Da. Uite, în partea noastră o șaurmă. Mamă, nu cred. Nu cred. Mi-ai dat. Stai la wireless? Mamă, speră și la alea wireless, bă! Scoate-le afară frumos. Da. Opa, stai că... Stai, nu știu cum se deschide asta să-mi corect. Tot el trebuie să dea bipurile. Sunt altairurile, de le vrei tu. Sunt talentiști, nebun. Vin cu experiența asta. Păi da. Ai avut și microfon? Nu, că se bagă înăuntru. Nu prea se descurcă el. Ba da, dar... Ești încântat să încerci. E emoționat. Behind the scenes să mă bată tata. Care behind the scenes, ca să le pui? Dai seama. Bă, mersi frumos. Da, la talent. Îl urechem după clip oricum. Îți dai seama. Vezi că trebuie să mănânci talent? Burger a zis să le așeze mai bine. Stau în picioare. Căștile acolo să moară fata mea. Căștile mele. Mă rog, ale luți, da? Acum sunt ale mele. Acum sunt ale tale. Ia zi, cui mulțumim și noi? Mulțumim sponsorilor noștri, Achiris. Băneasa, sponsorizează-ne! Hai că sponsor nu-i Băneasa, să mă bată tata. Și acum la cine cea de taină? Aia lui Mișu. Păi da, dar nu scrie mă. Cine votează? A mea scrie D. Pe a mea scrie U. A lui a uitat să scrie. Cum mă, că te-a întrebat? Da, știu și i-am zis să scrie mult. Aia, nu aș fi să se notă. Aia. Vai, mamă. Ca să înțelegeți, pe lângă căști, facem și cinste cu șaurma. Și îl așteaptă membru la Cipi. Da, hai că mă revanșez. Data tare e din partea mea aici, bun. Nu cred că vrei să știi când am dat pe toate. Vezi că asta e tot în comerț. Da. Mulțumesc. Doar ce ți-am luat de la șaurmerii. Da, și eu șervețele. Poftim. Nu că aveți șervețele. Eu am mustat, vă explicați. Eu am mustat. Am stat cu viața să nu șervețele. A băgat mâna în sus, ăla Nu am mâncat. băgat nimic. Asta, da. Era pe 4. Nu am făcut să mă fac. Magnific. Fac mai bună, cum am zis. Hai, dați-mi șervețel. De unde șervețele? Mă dat două pachete Erau de 3 șervețele. E, ai mâneci. Ești indian de ăla de mănâncă gândași picanți, lasă-mă în pace. Ăla e prima dată când dă de șaurma, are maioneză pe tot obrazul. Sunt două șervețele. Nu vreau să dau, n-avem. Stai, da șervețelul Acum și-a pus pe dreapta. pomet, bă, nu pot să cred. Mamă, cât de picant e, bă. La tine e picant? E bun. Nu te ia cu transpirații?
Mă gândeam să-i zic lui ăla să-l ardă curul pe ăla, că până la urmă îi fac cinste, dar a zis burghir să nu. Nu mi-am dat De seama. unde? Că burghir era acolo, zi. Ca să-l vad, dar de ea, iuți. Am experiență, n-aș fac oare de un șaură. Eu la fel. Mă fac tot. Bă, și am dat să-mi din niște vețele cu aia. Trei șervețele la 4 oameni. Da, păi 1, 2, 3, 4. Corect, eu prost. Lasă mână să mă aștept pe iarbă. Bă, chiar nu. E băiat de oraș. A fost să bai în piscină. Nu dă ăla? Nu se spală pe față cu apa la cur. Păi fântână nu e piscină. Ăsta aia. Are buchet de flori în loc de șaurmă. Am început să simt și iuțeala aia. Să doar la după n-aș zice. Mamă, vreau șervețel. Ia. Vremuri disperate, ținut disperate. Stop it. Get some help. Cele mai bune șervețele de la Băneasa. Recomandă cu încredere. Băneasa sponsorat. Nu mănânc picant pentru că primesc spike-uri la inimă. Nu mănânc picant. Și eu dacă nu beau. Tu și cu Tu ești poară. treaz? Cât tine mi-ai băut? Aseară. De la cu câteva ore. A stat la conacul pe live până la 4:30 dimineața. A băut, a drojdit. Și acum își revine cu o șaurmă. Păi a venit fratele meu acasă și zice, hai să bem de supărare. Și vine cu un șo de și zic, dar care e supărarea? Zic eu după. Zic, care e supărarea? Zice, e rău, hai. A venit unul, a venit două, a venit trei. Ca să înțelegeți, să distrează la conacul pe live și la uță vine să se dreagă. Să lingi și aia tu, că cred că ți-e foame. Da, frate, Bolin. Și pe mea. Doamne, eu sunt ultimul? Am câștigat. Eu și cu reperul. Care câștigă, mă? Stai cu minte că dacă ți-l aduc pe reperul... Dacă era așa urma de la socului, nu mai câștigat. Mamă. Nu termin pasa, da, pe aia. Trebuie să mergem să luăm șervețele. Ba da. Noi nu știu cum de la buzir. Am ușat și miroase așa. Nu. Da, mă, uite să mă șterg. Mamă. Nici pe deget nu mi-ajunge asta să moară băieții mei. Nu-mi dă tare că o folosește. Da, cu ulei picant în ea. Dar mă, să vedem ce stare. Dacă descoperim poziție noi. Mamă, coaie, tu zici tu câți bani faci? Facem. Că s-a uitat, bă. Ești încă minor, facem eu cu burghina. Coaie, vreau procent. A zis că vrea bătaie așa mai subtil. Voi, burgheri 25, tu 25, eu 51, că eu am dat cu ulei pe pia, ești nebun. Sunt majoritar. Uite, să știi că avem sos și acasă, nu trebuie să-ți păstrezi în mustață. Bine, nu mai putem. Am certificat de ce, nu mai putem. Până aici a fost, da? Până aici a fost. Mamă, vorbește pe nas. Uite că avea șervețelul. A fost unul de fiecare. De 3. Da. Eu unul, burghinul, noi za unul. Și Mișu, Mișu în care sus pe aici. de sos și pe telefon. Ia mă, vrei pe al meu? Nu știu, da. Nici nu voiam, frate. Dă te-ai hotărât să te faci YouTuber. Azi întrebare. Nu știu. Da, video editor. Ce? Video editor, cum te-ai gândit să faci? Am fost obligat de împrejurări. De mine? Yeah, no shit, Sherlock! Nu mai sunt la nimeni. Cum o să te simți când o să editezi clipul ăsta? Nu știu. Mor de foame că se vede mâncând. O să mă doară mâna cu turcon. Păi vezi că la fiecare să pui. Și bibi, mă. Uite, fii atent, că facem altfel. Bagă Mișu. Am mai zis că mi-a arătat una.
te Încă un cunoști că ai bip. zis că faci 10 minute și ai făcut jumătate de oră? Am zis că mă fac maxim jumătate de oră. Nu, ai zis că faci maxim 15 minute. Telefonul greșit. Bă, telefonul meu. Eu luat telefonul lui Burghir. Ați văzut ce înseamnă iPhone? L-a furat direct. Ți-am zis că fac maxim 30 de minute? Nu. Mă, te lasă pe el. Vilimaniu. M-a atacat omul, să mă lasă. Deci băiatul ăsta, Provocări nebune. băiatul ăsta chiar ne-a provocat în momentul ăsta să ne băgăm capul în fântână din Chiajna. Dați un like și un subscribe pentru asta, chat. L-ați auzit, da? Asta rămân aici? Băi, ești în Chiajna, mă, trăiți ar familia. Al meu și-a primit căști cadou, dacă n-a dat bani pe ele, lasă-le acolo, că nu le ia. Bă, aruncă și gunoiul, că așa e frumos. Hai. Uite-i coș de gunoi aici. Banda la repu, de la cine mă vede? Vrei să-ți dăm spor de gunoier? Ăla ți-l dau. Ăla îl dăm, că merită sporul de gunoier. Uitați-l cât de prost e, bă. E incredibil, o, incredibil. Deci Mișu a avut curaj să ne provoace să băgăm cap. Nu vreau să vă zic că deja sunt copii care se joacă aici, dar... Na. Ce femeie cu capul albastru. Hei, conacul. Bă, nu fi nesimțit. Are creștin în regă, nu te aude. Hai, Mișule. A avut curaj să ne provoace să ne băgăm capul în apă. Hai. Hai, Burghire. De ce faci eu asta? Picioara lui. De care se picioarea lui? Da. El s-a băut apă. Dați un subscribe pentru treaba asta, uitați, am făcut și challenge-ul. Am găsit poză nouă de tablet. Aia zic. Acesta a fost tipul nostru alături de Burghir și Și Mișu Mișu. 022. Îl găsiți așa și pe Instagram, pe Burghir BKS Burger. Nu uitați, dacă v-a plăcut clipul nostru, dați un like, share, subscribe și noi ne vedem data viitoare.